Nu treabă, știi ce zeamă. M-am uitat. Nu era nimic. Dar ce era tot? Mi s-a părut mie. Și ce s-a părut? Nu, s-a mai mers. Ce mi-a mea? Și frâne. Bruscă? Puf, cu băituri. Și m-am uitat în stânga. Cât a și de tot era boțit. Știați? Era boțite. Ce era boțit, domnule? Niște hârtii. Și murti hârtii? Uai! Călău! Călău! Și cu arcușul? Ce-am cu ceva? Nu. Da, așa. Continuați, vă rog. Ce vigilent. Hai, pa. Câte hârtii era? Și m-am gândit să fac un ban la maculatură, fac un ban. Am luat tiși. Vin înapoi. M-am adunat cu domnul. Bani și ea. Bani și ea. Și cât ți-a semnat? Cam atât. Câte felii? Câte era întreagă. Din Zărbiu sau... Ai văzut Mizăl corporat? Da. Cum mergeam? Da, domnul, am și o întrebare. Ochii ăștia de unde? Nu, domnișorul. Ochii ăștia de unde aveți? Vă rog frumos. Am văzut în iepuri și m-a rămas cu ochii pe noptat de iepuri. De-așa m-a rămas. Așa. Și vă mândriți cu ochii dumneavoastră? Nu, dar mă mulțumesc așa. Hai, dacă eu regizez aici, stai un pic. Așa, domnule, și acum cum fugi dumneavoastră? Arătați-mi, vă rugăm frumos. Te arăt cu spate. Ia arată-mi, te rog frumos. Ia. Așa cu fața. Domnule, senzațional, antrenament în această seară pentru Durău OTV, așa, cu acest personaj fictiv, ochii binoclari, după iepuri. Mulțumim, Alina, preia legătura. Mulțumesc, Marius!